Vă salut! O constantă a relatării războiului dintre Rusia și Ucraina a fost aceea a exagerării, a manipulării, a dezinformării, rolului pe care noi trebuie să-l avem față de acest război. Și, în primul rând, în 2022, când a început războiul, noi, evident, a trebuit să-i ajutăm pe refugiații ucrainieni. Deși majoritatea au rămas în țară, s-a văzut că unii au venit încoace și unii dintre ei erau foarte bogați, cu mașini foarte scumpe, că s-au văzut în parcările hotelurilor, cum arătau mașinile lor și ce hoteluri foloseau. Nu erau toți ucrainienii așa, dar o bună parte dintre ei erau așa. Și cei mai mulți dintre cei săraci, din păcate, n-au avut bani să călătorească și n-au venit deloc în România. Într-un fel, da, atunci, în primele luni ale războiului, noi asta a trebuit să facem, anume să-i ajutăm pe refugiați, pe cei care au fugit din calea războiului, că așa e creștinește și așa e uman să facem față de cei aflați în nevoie. Însă, sub influența unor băieți cu epoleți de prin alte părți, predispoziția noastră și a unui om bun spre ajutor a celor nevoiași a fost cumva manipulată să devină susținerea acestui război. Adică în sensul că, domne, hai să ne implicăm, să apărăm, să luptăm cumva cu Ucraina, să facem o coaliție cu ea, să luptăm împotriva Rusiei, adică cumva să refacem vechea coaliție a invaziei URSS-ului din anii 40 de către Germania nazistă. Să se refacă crimele de atunci. Evident că eram atrași în acest război și practic era făcut al treilea război mondial, dacă făceam asta, și noi, și polonezii, și ungurii, și alții care au participat atunci, în anii 40, la acea invazie. Deci noi trebuie să facem diferența între a ajuta omul simplu și a ajuta un sistem să lupte cu o altă țară. Povestea asta e o șmecherie din asta foarte abil făcută de modificare a vechii idei a lui George Bush, cum că cine nu e cu noi e cu teroriștii. Sau cum se spunea odată, ești ori cu noi, ori împotriva noastră. Nu se dea cale de a fi neutru. Și în cazul ăsta la fel, dacă nu susții cumva războiul din Ucraina și nu ești de partea Ucrainei, ești de partea Rusiei. Mai este și calea neutră, de fapt, calea mijlocie. Anume că nu vrei să te implici în acest război. De ce? Pentru că lucrurile nu sunt chiar așa alb și negru, cum ni s-au spus în presă. Și o să revin la asta într-un video ulterior. O zi faină!